Astăzi fac o lasagna clasică cu un delicios sos bolognese din carne tocată și roșii, cu sos cremos beșamel și cu o crustă generoasă de parmezan rumenită la cuptor. Întâi pregătesc sosul bolognese cu 600 g carne tocată, o conservă de roșii în bulion, 200 ml suc de roșii, 40 ml vin roșu sec, o ceapă, 2 căței de usturoi, o linguriță oregano, o linguriță busuioc, 3 linguri ulei, o linguriță piper și o linguriță și jumătate de sare. Toc ceapa și usturoiul, le pun într-o cratiță cu puțin ulei și le călesc la foc mic 10 minute. Pun carnea tocată și o las la foc mediu spre iute, amestecând din când în când. După 10 minute, torn vinul peste carne și mai las la foc 5 minute. Adaug roșiile, sucul de roșii, oregano, busuioc, piper și sare și amestec. Acopăr și las la foc mic spre mediu, amestecând din când în când până se gătește carnea și mai scade sosul, aproximativ o oră. Între timp fac sosul beșamel din 600 ml lapte, 60 de grame unt, 60 de grame făină, un sfert de linguriță nucșoară și un sfert de linguriță sare. Topesc untul într-o cratiță și adaug făina. După un minut încep să adaug laptele cald treptat, amestecând bine cutelul după fiecare tranșă. La început face cocoloașe, dar se duc pe măsură ce se încălzește sosul. După ultima tranșă de lapte pun nucșoara și sarea și mai las la foc 5 minute, amestecând des să nu se prindă. Ca să asamblez lasagna, mai am nevoie de 12 foi pentru lasagna și 50 de grame parmezan. Pornesc cuptorul la 180 de grade Celsius și întind într-o tavă un strat subțire de sos beșamel. Așez în tavă 3 foi de lasagna una lângă alta, întind deasupra un strat subțire de beșamel și apoi un strat de carne. Deasupra pun pe rând 3 foi de lasagna, un strat subțire de beșamel și un strat de carne. Apoi încă un rând de foi, beșamel și carne. Pun și ultimele 3 foi de lasagna, le acopăr cu sos beșamel și presar parmezan deasupra. Pun tava cu lasagna la cuptor pentru 40 de minute până se rumenește crusta. Lasagna este senzațională, straturi delicioase de paste, sos bolognese, beșamel și parmezan crocant și un miros de nedescris. Mulțumesc că m-ai urmărit și te mai aștept pe canalul Praf de Copt.